Salutare tuturor, ce mai face? Bine v-am regăsit la un nou episod de The Crew. Pentru că nu am mai postat The Crew de ceva timp. Am făcut puțin progres, mi-am tunat audio ăsta care l-ați văzut atunci în primul episod. Am strâns câțiva bani, nu știu cum vă arăt banii. Eu încă sunt bibi la jocul ăsta. Așa, presupun că vă arăt banii. Am strâns niște bani. Astăzi o să cumpăr o mașină nouă. Am câteva mașini. Doar că să stea gratis, asta nu știu de unde am primit-o. O mai am pasta. Mai trebuie să iau cică avioane gratis, bărci, motocicletă, nu știu dacă primesc gratis, posibil că da. Dar, lăsând asta deoparte, la episodul anterior de The Crew am primit un comentariu care spune în felul următor, că cică pot să activez streamer mode și să nu mai aud melodiile astea cu copyright. Dar acum vin și eu cu o altă întrebare. Eu m-am uitat aici, la setări, și nu am găsit niciun streamer mode. La game setting m-am uitat. Nu am găsit nimic pe aici. La notification nu are treabă. La video de asemenea nu are treabă. La audio m-am uitat. Mă gândesc că la audio ar trebui să fie setarea aia. Nu este. Am dat și eu radio off, că radio e cu copyright. Și presupun că ajunge dacă dau radio off-ul. Nu o să mai fie nu știu ce melodii pe fundal, dar aia e. La controle nu are treabă, la key mapping de asemenea, deci nu găsesc această setare de streamer mode. Nu știu, poate pe alte jocuri este, dar pe The Crew 2 nu este o asemenea setare. Sau poate sunt eu orb. Bine, exceptând faptul că chiar sunt. Sau poate sunt inapt. Bine, exceptând faptul că și asta sunt. Anyway. Haideți să mergem... Cum intru în mașină? Nu am mai jucat de ceva timp jocul ăsta și l-am uitat iar. Eu leacă. Nici n-am ieșit bine din garaj. Mă și bușește unul frumos așa. Bun, în acest episod am de gând cum intram pe hartă. Eu v-am zis că am uitat iar jocul ăsta. N-am jucat de o lună, cred că n-am jucat. Și deja nu știu jocul. Am uitat iar jocul. Mă interesează aici. Aici? Nu mai știu unde era. Aici parcă. Travel. O să vreau să-mi cumpăr o nouă mașină. O mașină care aș vrea-o și în realitate, doar că din păcate nu se mai fabrică în realitate. Dar aia e. Select. Pot să caut după categorii dacă se poate, filtre. După brand. Vreau un Audi. E un Audi R8 de ăsta frumos. R8 Coupe. Întrebarea acum, cum îl cumpăr? Vreau să-l cumpăr. Cum îl cumpăr? Select. Bun. Îl luăm pe ce culoare să le iau default? Albastru arată interesant. Roți. Negru, frumos. Cum mai dau next? Vreau să spun că așa. Mașina costă 500.000. 520, dar rotuncesc și eu. 500.000. Nu știu dacă o să-mi ajungă 200.000 ca să o tunez. O să vreau să și tunez. Dar presupun că vedem. S-au dus banii. Dar am mașina. Frumos. Să-i fac așa un test drive? Nu. Vreau să o conduc. Cum o conduc? Trebuie să ieși de aici. Cum ieși de aici? Mi-am făcut și caracterul, mi l-am customizat. Am văzut acolo... M-a întrerupt. Nu mi-a plăcut asta. Vreau să spun că mi-am făcut caracterul, mi l-am customizat pentru că am aflat că am apartament acolo unde am început. Și poți să-ți faci caracterul. Să-ți pui alte haine, să te îmbraci. Pe românește spus.
Ia să-i fac așa un mic test drive la această mașină. Eu iar l-am uitat să conduc. Știam într-un timp, acum iar am uitat. E ca lumea mașina, n-am ce să zic. Am puternică, nu s-a obișnuit cu putere. S-a obișnuit cu audio celălalt care l-am. Care prinde de-abia 300, cu greu prinde 300. Iar ăsta prinde 200 netunat nimica. Frumos așa. 230. 230 mă chinuiam să prind cu audio celălalt. Da, deci mașina asta cred că va fi rupere. Pe lângă că îmi place, va fi și rupere mașina asta. Ei... Nu pot să zic un monstru, pentru că cred că sunt și alte mașini mai rapide. Dar îi ce trebuie. Îi chiar ce trebuie. Aș vrea totuși să o tunez acum. Cum fac asta, nu știu. Customize, nu, perforă, customize, perforă. Care-i care? A, aici sunt părțile. Am și câteva părți. Tulău, cică. Au level prea mic. Mă, dă-te. Da, sunt părți prea proaste, aparent. Trebuie să fac câteva curse cu mașina asta ca să iau părți mai bune. Asta înseamnă că mă rezum la customizare. Ia să văd ce-i pe aici. O să dureze puțin, așa că ne vedem cu rezultatul final. Cam asta este. Am făcut tot pe bunul plac. Eu zic că a ieșit interesant. Voi ce părere aveți? Mie îmi place. Contează mie să-mi placă, adică... Mi-a mai rămas și bani, nu știu câți bani am cheltuit. Dar știu că mai am. Am cheltuit cred că 20-30k. Ceea ce nu e rău. Arată și frumos. Interior ca lumea. $260. Cât prinde oare? Eu că era o autostradă undeva. Nu pe ăsta, pe M. De ce confund escape-ul cu harta? Nu înțeleg. Era o autostradă undeva. Unde puteam să-i fac top speed. Cum mi mișc pe hartă? Merge prin săgeți, prin astea? Nu. A, merge prin așa. Are sens. Era o autostradă. Unde era autostrada? Era un drum drept undeva. Bine zis că era. Că nu mai știu unde e acum. Chiar bine zis că era. Aici? Oare? Pare destul de drept. O să încerc aici să fac top speed. Chiar dacă sunt niște curbe, dar... De 2 point vreau teleport, dacă se poate. Nu pot să dau teleport? Dau teleport la ceva de lângă, nu merge? Ba da. Ia să vedem ce poate mașina asta. 200 prinde lejer oricum.
250. Și fără boost. 300 fără boost. Dacă vine o curbă, vă, ăla intră mine. Dos, 300, nici... O fi 330 limita? Că așa pare că 330 e limita. Dacă 330 e limita, vezi că e bine. Dacă mai pui și componente de la noi. Am mai spus-o și o să repet, va fi rupere. M-am dus. Dai 500 de mii pe mașină și faci un accident ăsta. Ei bine. Am testat mașina, am tunat-o. Doar că lipsește ceva. Trebuie să facem o cursă. Să fie ce trebuie. Mă, eu iar confund butonul escape cu... Trebuie să fac o cursă ca să fie ce trebuie. O cursă. Ce cursă? Că nu mă pricep la curse. Ceva ușor, dacă se poate. Ceva ușor. Stai să vezi cum pierd. Am mașină mai puternică decât cursa și pierd. Street Race. Pe normal. Travel. Haide. Recomandat e că 80 și eu am 200. Ca putere acolo. Hai să vezi de nu pierd eu. Ip, vreau cursa. 3, 2, 1. A, păi știu cursa asta. E cursa care am făcut video la informativ. O câștig atunci că am învățat-o pe de rost. Da, degeaba o înveți pe de rost, degeaba ai tu cea mai bună mașină dacă pilotul îi dă vină. Drift, era să intru un perete acolo. Aici mai este iar riscant că vine o curbă de asta mare. Care am evitat-o cumva. Mi-a plăcut asta. Are două lepuri, parcă, nu? Da, da, da. Oh, oh, oh. E prea puternică mașina pentru mine. Trebuie să mă acomodez cu ea. N-am intrat acolo și intru aici, măi, n-a poftim. E greu. Deci se controlează chiar greu. Adică nu cotește. Se simte că nu cotește. Și joc pe tastatură. Dacă joci pe volan, cred că se simte și mai tare. Nu mi-a mai ieșit acum.
Dar mi-a ieșit așa de clean la început. A fost frumos. Acum mi-am bătut joc. Trei minute. Primul loc. Loot, păi dar n-am luat tot loot-ul. Am stocul. Trebuie să dau scrap la parțuri. Dau scrap la parțuri. Nu știu cum dau scrap la parți. Da, multi-scrap. A, și îmi șterge tot. Bun, și primesc chestii. Nu știu ce fac cu acele chestii. Multi-scrap. Da, păi și păsesc ce e bun. Am înțeles. Păi și aici... A, îmi păstrează doar legendarele. A, că îmi golesc părțile aici. Că nu mai zic că e full. Bun. Așa. Văd și aici o putere? 330. Deci nu prea a schimbat nimic ca părțile astea. Trebuie părți mai bune dacă e. Acum am o monedă nouă. Niște rotițe sau habar n-am ce să alea, nu știu ce fac cu ele. All that stuff you just scrapped, it just became spare parts. Combine them with bucks, and you can rebuild the fixes you already have. You get to choose one of two new fixes, or stick with your original. But either way, the money and spare parts will be spent. So, like the old guy in that movie said, choose, but choose wisely. Da, deci să înțeleg că cu rotițele alea cumpăr părți, nu? Asta încerca să-mi zică. Așa, mi-a dat... Da, deci... Cumpăr părți pentru mașini mai bune. Cu acele rotițe și cu bani. Asta am înțeles din ce mi-a zis jocul. Dar până atunci... Cam asta a fost episodul. Eu sper că v-a plăcut. Mi-am cumpărat o nouă mașină. Mașina care aș vrea să o am și în realitate, dar v-am zis că nu se mai poate. Că nu se mai fabrică. Din păcate. Eu sper că v-a plăcut episodul. Eu am fost Zenicus și ne vom vedea pe data viitoare cu un nou episod.